Vă salut, dragi prieteni! Bine ne-am regăsit la un nou videoclip. Au început tăierile la pomii fructiferi, chiar dacă eu am făcut asta mai târziu, se pare că mi-a prins bine, dat fiind faptul că înghețurile acestea târzii au făcut o grămadă de probleme. Oricum eu locuiesc pe o altitudine mai mare, ceea ce mă forțează uneori să fac aceste activități mult mai târziu. Iar astăzi, dacă tot am ajuns la acest măr, vreau să vă prezint niște tăieri de reducere a coroanei. Da? După cum vedeți, acest măr a dezvoltat o coroană, de fapt, de drept eu l-am lăsat să dezvolte această coroană, foarte largă, foarte spațioasă, el este corect tăiat, el este dezvoltat foarte bine, dar întâmpin probleme în deplasarea mea prin grădină. Și tocmai din această cauză am ales să fac niște tăieri de fructificare, de întreținere, dar printre multe altele, o tăiere de reducere oarecum a coroanei. După cum vedeți aici, am șarpante foarte lungi, uitați, care pleacă din ramurile de schelet și mă împiedică accesul în grădină. Iar eu vreau să împărtășesc cu dumneavoastră câteva din aceste detalii. Luăm camera, vă prezint cam ce o să fac în coronament și după aceea lăsăm camera să meargă, eu lucrez și mai discutăm pe parcurs cam ce mai facem. Detalii tehnice pe care dumneavoastră le puteți asimila în timpul în care eu fac aceste tăieri. Și așa cum v-am spus, uitați, de exemplu, eu merg către căței mei. Am rănit pe aici pomul din diferite motive când am trecut cu una alta și o să trec la aceste tăieri de reducere a coroanei. Așa cum v-am spus, șarpantele sunt destul de lungi, destul de mari și va trebui să mai reduc din acest spațiu. Și primul secret în care voi face chestia asta va fi ca de fiecare dată când voi face o tăiere, voi căuta să elimin partea suplimentară din șarpantă pe care vreau să o reduc și să o elimin la niște formațiuni de rod, cum sunt și acestea aici. Deci, eu în momentul în care vin și secționez în coronamentul pomului, mă uit pe toată lungimea șarpantei și unde găsesc formațiune de rod, dar bineînțeles să-mi convină și mie distanța, voi veni și voi face o secțiune. Da? Deci cam aceasta este regula de bază. Sper că se vede destul de bine pomul și vom începe acțiunea în sine. Iar eu voi da toate detaliile necesare pentru ca dumneavoastră să înțelegeți cam ceea ce vreau eu să fac. Și în primul rând o să acționez pe fiecare șarpantă în parte, dar voi începe ca de obicei cu eliminarea tuturor acestor lăstari care cresc vertical în coronament și pe care îi voi tăia la inel fără nicio milă. Deci tot ceea ce este vertical voi elimina din pom fără să am milă de ei. Tot acești lăstari. Acești lăstari sunt lăstari, așa cum v-am spus de fiecare dată, sunt lăstari de tip lacom. Ei nu fac nimic altceva decât să consume resursele pomului. Pomul vrea să ajungă la lumină, vrea să fie primul, iar acest lucru îl determină să dezvolte aceste creșteri verticale prin care el regenerează oarecum scheletul, dacă aș putea spune așa, și ajunge la prețioasa lumină. Procesele în interiorul pomului sunt cele fiziologice, care au loc în partea vegetativă a acestuia, în special în frunze. Și tocmai de aceea dumneavoastră când faceți tăieri la pomii fructiferi, trebuie să lăsați un echilibru între partea vegetativă și partea care fructifică. După cum vedeți dumneavoastră aici, deja mi este foarte greu să intru cu foarfeca în coronament din cauza acestor șarpante foarte lungi care îmi împiedică oarecum accesul. Mi-a plăcut acest pom, mai am două soiuri în el altoite, două soiuri de Starkinson. Haideți să începem un pic mai repede să ne grăbim, să nu vă țin prea mult. Și de aceea l-am lăsat efectiv să își facă de cap, dacă aș putea spune așa. Acești lăstari de aici care vedeți dumneavoastră sunt cei altoiți de mine. O să iau camera și să vă arăt exact ce fac cu ei. Păi să-i lăsăm la urmă, pentru că
îmi place să fac diferite experiențe, diferite teste, iar acest lucru aș putea spune că mă bucură oarecum în momentul în care merg într-un măr și am mult mai multe soiuri în el. Da? Și eu mă comport acum exact cum ar trebui să vă comportați și dumneavoastră și să faceți tăierile începând cu elementele care nu ne folosesc în pom, dar mai ales care ne dă o viziune clară asupra pomului. O să vedeți că după ce termin eliminarea acestor lăstari verticali, o să se schimbe foarte mult structura pomului și atunci el efectiv ne arată nouă ce mai avem de făcut în coronament. Pe lângă aceste tăieri de reducerea coroanei, o să facem totodată și niște tăieri de temperare a creșterii, pentru că contează foarte mult și acest aspect atunci când lucrăm în coronament. Și după cum vedeți dumneavoastră, am cam rezolvat problema lacomilor, cei pe care i-am eliminat primii și care sunt indicați a fi eliminați primii din coronament, pentru ca dumneavoastră să vedeți mult mai bine ce aveți de făcut. În momentul în care veți căpăta experiență, veți începe tăierile pe fiecare șarpantă în parte. Pentru că vi se va forma mâna, veți înțelege mai bine ce aveți de făcut și după aceea dumneavoastră nu veți mai avea probleme. Dar atâta timp cât sunteți la stadiu de începător, și asta prezentăm noi aici, dumneavoastră puteți să faceți la fel cum procedez eu aici pentru a vedea mai bine despre ce este vorba. După cum vedeți, acești lăstari lacomi au fost eliminați în întregime. Mai puțin acesta de aici, care este un altoi de Starkinson pe care îl las, și mai avem vreo doi în această zonă pe care o să eliminăm. Haideți să eliminăm de acum, să respectăm ceea ce am zis. Și acum am cam terminat cu lăstarii lacomi. Ce voi face eu acum? Și ce trebuie și dumneavoastră să faceți? Așa cum am arătat acele formațiuni de rod, dumneavoastră luați fiecare șarpantă în parte, mergeți pe toată lungimea ei și secționați acolo unde găsiți o formațiune de rod. Fie că vorbim de ramuri de rod propriu-zise, adică cele care fructifică anul ăsta, sau fie că vorbim de ramuri de rod în devenire. Merg pe șarpantă, am găsit aici un element de rod, da? Am tăiat și am făcut o tăiere în transfer. Da? La fel în această zonă am eliminat la o formațiune de rod, și am terminat cu o parte din această șarpantă. În timpul în care lucrez, rezolvăm și conflictele din interiorul pomului. Da? Deci nu mai luăm pe fiecare în parte, rezolvăm și ce calcă, ce umbrește și așa mai departe. Aici la fel am formațiune de rod și în această parte și în această parte. Voi alege să secționez de aici pentru că aici voi forma o vatră de rod. Da? În această zonă procedăm la fel. Mergem mai jos și avem o formațiune de rod aici și secționăm fără probleme. Mergem în continuare pe toată lungimea șarpantei și facem același lucru pe care l-am făcut și aici. Facem tăieri de transfer și totodată rezolvăm și conflictele din pom. Da? Și aceasta este șarpanta. Mai avem aici jos o zonă în care putem face o tăiere și am rezolvat problema cu aceasta de aici. După care trecem la următoarea. Vedem că aici avem o ramură care ne merge în interior și creează un conflict. O eliminăm la inel. Foarte simplu. Aici această ramură merge către interiorul pomului și de aceea rezolvăm conflictul. O avem și pe aceasta de aici care o umbrește pe aceasta, dar aici am o zonă liberă care poate merge. Merg pe lungimea ei și văd că aici am două formațiuni de rod. Dacă aș putea să tai și aici, aș putea să tai și aici. Aici nu aș rezolva mare problemă. În schimb, dacă tot am ales să reduc, voi tăia mai în interior. Da? Și așa am rezolvat-o și pe aceasta de aici. Rămâne cea cu altoiul pe care v-am spus că voi prezint la final ce voi face cu ea. Da? Vin în această zonă și rezolv puțin din conflict și mergem mai departe către coronamentul pomului. O să încerc să stau cu fața la dumneavoastră pentru a înțelege mai bine ce fac eu aici. Da, avem o formațiune de rod aici. Deja în această parte am eliminat aproape total ceea ce mă interesa pe mine. Și eu merg după această regulă și fac predominant tăieri de transfer. Deci nici nu stăm la discuție către alte tăieri. Da? Deci numai tăieri de transfer.
uitați cum este aceasta aici. În momentul în care vrem să prelungim, avem voie să și scurtăm. Momentan nu scurtăm nimica pentru că nu avem treabă. Uitați, aici am o ramură cheală, de chiar dacă am o formațiune de rod în această zonă, aici am o ramură cheală, adică ea nu este garnisită cu nimic. Da? Și aleg să o elimin total, pentru că nu folosește doar dacă aș avea această formațiune de rod pe ea. Da? Ea este cheală, ea nu are nimic aici. O eliminăm în întregime. Nu vă speriați de căței mei că fac gălăgie, dar v-am spus, se ceartă între ei, au ei problemele lor care vor să le rezolve, dar nu înseamnă că sunt chinui sau au vreo problemă. Da. Mergem în continuare pe șarpantă și vedem că aici am lăsat două formațiuni de rod. Am undeva în această zonă formațiune de rod, scurtez, elimin, rezolv conflictul. Da? Aici am două formațiuni de rod care merg foarte bine, elimin. Aici deja aceasta mi umbrește pe aceasta și teoretic nu merge către o zonă care vreau eu, dar momentan anul acesta fac o tăiere de transfer de aici și lăsăm să vedem ceea ce se întâmplă pe anul viitor. Mulți spuneți că de ce tăiem pomi în fiecare an? Oarecum sunt ani în care tai într-un fel, iar anul viitor, dacă va fi nevoie, revii. Poate nu se întâmplă ceea ce vrei tu în zona aceea, da? Am aici o ramură care nu folosește la absolut nimica, o elimin la ină. Da? Și mergem și pe aceasta pe interior și elimin. Și am rezolvat în mare parte cu această șarpantă. Mai am o singură zonă unde să tai, aici. Și am rezolvat și partea asta. Aici am un oarecare conflict. Aceasta calcă pe aceasta, este cam lângă, poate să-mi ajungă și pe aceasta. În schimb am o formațiune în această zonă, aleg să o elimin total. Da? Acum avem în această zonă o altă șarpantă, care am lăsat-o în partea de jos. Da? O mai lasăm anul ăsta să vedem ce se întâmplă. Reducem la o formațiune de rod din ea. Și dacă nu ne convine, anul viitor vom veni și o vom elimina în întregime. Mergem mai departe pe lungimea ei și facem același lucru pe care l-am făcut și mai devreme. Ideea este că dumneavoastră trebuie să mergeți pe fiecare șarpantă în parte și să caracterizați oarecum ceea ce se întâmplă pe cuprinsul ei. Vedeți care sunt ramurile de rod, vedeți ce formațiune aveți, în devenire, conflicte, umbrește, nu umbrește și după aceea dumneavoastră căutați pe cât posibil să rezolvați aceste conflicte, dar făcând niște tăieri corecte. Aici am o ramură care merge către interiorul coronamentului, o elimin în totalitate, da? Aici am o zonă în care merge această formațiune, în care nu mă deranjează, iar aici o să facem o temperare de creștere, la fel, la o formațiune de rod, da? Aici, în această zonă, am niște ramuri chele, am formațiune de rod, scurtez aici. La fel și în această parte, pentru că îmi convine. Această ramură nu mă ajută cu nimic, este cheală, are foarte puține formațiuni în vârf și o elimin total. Aici aleg să o elimin pe aceasta și opresc la o țăpușă, da? O formațiune de rod care îmi va da rod anul acesta. Aici la fel fac niște tăieri de transfer, o am pe aceasta care merge de nebună și nu mă ajută la nimica, da? Și cam asta trebuie să faceți, caracterizați fiecare ramură în parte și vedeți ce aveți de făcut pe cuprinsul ei. Pentru că, de fapt și de drept, asta va defini ceea ce se va întâmpla pe viitor în pom. Și fiecare șarpantă în parte. Am ajuns la una foarte lungă. Chiar dacă am o formațiune de rod, nu știu dacă se vede în această zonă, vin și fac transfer aici. Bineînțeles că la final vom lua telefonul și vom prezenta oarecum ce s-a întâmplat prin aceste tăieri pe care le-am făcut noi aici, jos în coronament, da? Aceasta are formațiuni de rod, dar sub greutatea rodului mi-ar putea atinge solul, da? Și de aceea eu fac o normare în această zonă. Da? Mai avem ceva șarpante aici, în zona interioară a pomului și cred că o să aleg să elimin total această ramură, pentru că mi umbrește foarte mult. Aici stai la o formațiune de rod și elimin ceea ce îmi pleacă oarecum într-o zonă nedorită. Aici la fel am destul rod și voi alege să îl normez, da? Și mergem mai departe pe toate șarpantele în parte. Poate ați văzut, nu știu dacă ați observat, am eliminat și câteva smicele, dar nu aveam nevoie de ele acolo. Acelea sunt niște formațiuni de rod care vor da rod anul viitor. La fel facem aceste tăieri de transfer pe tot cuprinsul.
Am caracterizat și în această zonă. Mergem pe aceasta, vedem că avem o porțiune destul de mare cheală. Încercăm anul acesta să mai lăsăm din ea. Nu cred că este nevoie, o voi elimina în întregime. O scot din pom pentru că efectiv nu are niciun rost. Aceasta, chiar dacă are formațiune de rod în această parte, se duce totuși cam mult și așa o să las această zmicea, această ramură de rod în devenire pe mai departe. Pe aceasta mai bine o eliminăm de tot. Da? Uitați, am tăiat cu foarfeca strâm, cum vă explicam eu acolo. Bun, acesta o elimin de aici de tot pentru că am o formațiune în această zonă. Da? Dacă vreți, ne mișcăm și puțin mai repede, dar ar fi bine să facem tăierile acestea mai ușor, astfel încât dumneavoastră să vedeți ceea ce se întâmplă aici. Aici am o situație, am rod și aici îmi calcă puțin, dar momentan voi alege pentru anul acesta să o las așa. În schimb, voi face o secțiune de reducție în această zonă. Da, ne uităm din nou pe șarpanta aceasta în interioară, eliminăm la niște formațiuni de rod la fel și treburile sunt destul de simple, pentru că efectiv dumneavoastră tot ceea ce trebuie să faceți în turnament este să faceți aceste tăieri de transfer, da? Către niște zmicele, către niște formațiuni viitoare de rod și totul este simplu. Deja pomul nostru a început să prindă, să lăsăm pe aceasta să vedem, să prindă o oarecare uloare. Da? Am făcut și o scurtare aici pentru că sper să-mi dea ceva muguri de rod în această zonă. Avem aici o problemă și am doar o formațiune pe această zonă. Aici am creat un ciot, nu este benefic, așa că o să vin și o să îl elimin total. Da? Pentru că din punctul meu de vedere, în momentul de față, cam asta ar fi cea mai bună alegere. Da. N-am tăiat total la îmbinare aici. Da? Am lăsat un oarecare ciot. Poate îmi dă vreo ramură în această zonă, dar nu mă deranjează sub nicio formă ceea ce se întâmplă aici. Da? Acum mergem în partea de sus a coronamentului și vedem unde mai trebuie lucrat și în această zonă. Așa, mai avem o singură parte aici pe care trebuie noi să lucrăm. În momentul de față avem o formațiune, chiar dacă aici avem rod, nu am nevoie, o să las în această zonă o creștere pentru a garnisi coroana pe viitor. Da? Aici aceasta merge în interior, nu mă ajută cu nimic, iar pe aceasta o să încerc să o elimin total, pentru că de asemenea nu mă ajută cu absolut nimic. După ce ați făcut toate aceste operațiuni, dumneavoastră vă uitați, pentru că mai vedeți pe parcurs, unde mai aveți posibile aglomerări, posibile conflicte, pentru că pomul își mai dezvăluie din secrete și din ceea ce are nevoie și în momentul în care dumneavoastră faceți aceste tăieri. Da? Este foarte simplu această chestie și vă sfătuiesc ca întotdeauna după ce faceți tăierile să vă mai uitați puțin prin pom, pentru că veți vedea eventuale probleme. Eu aș putea spune că am cam terminat ceea ce am avut de făcut și nu mai îmi rămâne decât acel altoi pe care v-am promis că îl vom tăia împreună. Da? Așa. Deci cam acesta este pomul nostru. Acum luăm camera și lucrăm puțin pe acest altoi pentru a vedea și dumneavoastră ce s-a întâmplat acolo și despre ce este vorba. Da, și v-am promis că tăiem acest altoi de Starkimson. El a altoit într-o lacomă, după cum îl vedeți, și deja avem rod pe el. Eu mai fac tot felul de experimente, îmi place foarte mult să am, așa cum să spun eu, mai multe soiuri într-un măr. Am unul chiar cu 4 soiuri din care consum. Eu anul acesta o să-l las și o să-i dezvolt o
o ramură de schelet în această parte, dar momentan o să-i las și acest rod pe această parte și mai dau aici încă o tăiere de transfer. Și așa am rezolvat și cu al tăiul meu din pom. Tocmai ce am mai văzut o problemă, am eliminat-o și pe aceea. Și, dragilor, cam acesta este pomul, cam aceasta este structura lui. Observați că îi las foarte multă vegetație în interiorul pomului, chiar dacă i-am făcut un alt tip de coroană. Dacă vedeți de aici, el este gol pe centru, primește suficientă lumină, dar eu sunt adeptul că partea vegetativă din pom trebuie să fie cât mai dezvoltată, pentru că astfel pomul să poată să-și întrețină funcțiile lui fiziologice pe deplin. Deci acesta este pomul și cam asta am făcut noi azi. Deci acesta este mărul nostru, căruia i-am aplicat tăieri și de formare și de fructificare, dar mai ales i-am aplicat niște tăieri de reducere a coroanei, în special pe lateral, dar am făcut tăieri și de suprimare a coroanei, adică i-am dat o simetrie, un nivel oarecare. Are o încărcătură de rod suficientă pentru anul ăsta din punctul meu de vedere. Raportul între vegetație și încărcătura de rod din punctul meu de vedere este unul optim și nu este nimic complicat. Pe canalul meu aveți suficiente materiale prin care puteți face și dumneavoastră chestia asta, fără să mai chemați pe unul și pe altul. Și mare atenție, când tăiați pomii, căutați să nu degarnisiți coroana. Da? Deci să nu avem niște ramuri chele, niște ramuri goale și doar în vârf să avem diferite ramuri pe care le lăsăm noi. Noi trebuie să lăsăm aceste formațiuni de rod și să căutăm să garnisim pe cât posibil toate aceste ramuri de schelet, da? Și să aducem rodul cât mai aproape de ramurile acestea care îl pot susține. Și cam acesta este tot secretul. Și dumneavoastră puteți, totul este să încercați și să vă doriți asta. Și eu sunt sigur că veți reuși, pentru că nimeni nu s-a născut învățat. Nu trebuie să fii doctor în horticultură pentru a putea tăia un pom. Iar eu consider că v-am dat toate informațiile necesare prin materialele mele. În momentul în care căutați și nu înțelegeți ceva, puteți să mă întrebați în comentarii, dar mai ales căutați videoclipurile mele vechi și o să vedeți acolo că sunt o grămadă de informații care vă pot fi de folos. Iar până la următorul material, eu vă doresc toate cele bune. Mai este puțin și ne luăm de grădinărit, ne luăm de stropit, ne luăm de soluții bio și așa mai departe, pentru că bunul Dumnezeu ne dă timp frumos și chiar dacă este puțin îngheț, nu este nicio problemă. Așa că, dragilor, vă doresc toate cele bune. V-am pupat!